Mulțumesc, doamna președinte, stimați colegi. Pe fond, această lege avea intenția declarată de a asigura un mediu școlar sigur pentru toți elevii. În schimb, din păcate, chiar definiția bullying-ului, așa cum s-a afirmat înainte, existând în altă lege, alături de norme de aplicare, era de fapt restrânsă ca domeniu de aplicare prin prevederile din această lege propusă în 2019 și inițiată de Olguța Vasilescu, contravenind obiectivului legii de a crește nivelul de siguranță fizică și psihică în școli. De asemenea, în analizele din comisie am identificat exprimări vagi, inaplicabile și incorrecte din punct de vedere al tehnicii legislative, de aceea, de altfel, rezultatul votului din comisie este foarte relevant. 14 membri au votat pentru respingere și a mai fost o singură abținere. De asemenea, această lege, cum vă spuneam, nu face altceva decât să rămână la intenția declarată, enunță niște principii în mod foarte general și, de fapt, supralegiferează fără a rezolva nimic concret și fără a fi aplicabil. Așadar, grupul USR Plus va da un vot pentru raportul de respingere al acestei legi. Mulțumesc!